Băieți, astăzi o să ne jucăm Troll Face Quest clasic și o să încercăm să-l terminăm. Oare reușim? Da. Bă, cred că știu aici. Gata, mi-am dat seama. Ne-a dat deja tutorial. Logic. Ai câștigat? Logic pentru ei. Ai câștigat? Da. Scuzați-ne pentru lagul acesta infernal, că el are o tabletă de 7 miliarde de milioane de mii de bani. Bă, nu, ce? Ia, stai, ce e asta? Nu, cred că mi-am dat seama. Ia, stai, Cred că asta arată interesant. Cred că trebuie să apeși de multe ori pe fiecare. Hai să începem cu asta. Stai, ce? Eu m-am pus pe asta, nu? Dar unde Bă, mi-am dat. E butonul ăsta sus, îl vezi? Și noi trebuie să apăsăm pe buton. Nu pare real, dar nu pare real. Acest tank vrea să-mi puște. Bum, bium, biu, biu, piu, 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 piu. Nu mă așteptam la asta. Stai, ce? Sau am o idee. Oare... Ia dacă apăsăm pe pod, ce se întâmplă? Sau pe soldat. Are logică. Lasă tancul acolo ca să se ducă. Bă, da, mă, se întoarce. Bă, stai... Ok, Nu cred că e ceva pe la... Nu. Cred că e ceva pe la... Cred că aia a fost caldă, dar rece. Prea rece. Stai. Uitați, vedeți pătura, perdeaua aia din dreapta pare cam dezgolită. Bă, și la episodul ăsta, dacă mai vreți Troll Face Quest, să ne dați măcar un like, mă, băieți. Uite o pălărie. Asta, ce face asta? Hai să apăsăm pe pietre. Ia. Asta. Nu, Cosmin. Eu am dat pe Eram asta. la 6. Da, eu am dat pe nivelul ăsta cu tancul. 6. Bă, hai să apăsăm pe pietre. Ce? Zici că este într-un acvariu ceva. Asta a fost foarte simplu. Hai să vedem ce se va întâmpla la următorul nivel. Aici... Bă, Stai. Ăsta arată super interesant. Hai, fiecare să facă un nivel pe rând. nu, e mai bine, așa cum am spus. Ăsta râde. Da, bă, fă-i poză. Credeam că pot să apăs pe fața lui și să râdă ăsta, dar nu știu. Că așa e de obicei la jocurile astea. Simplu. Ce faci, mă? Stai, logica la troll. Știu logica la troll. Am câștigat! Asta e logica trollului. Știu. Cam asta e în fiecare joc Păi, troll. e posibil, pentru că e pe apă. Și asta e simplu. Ia să vedem dacă facem asta. Nu funcționează dacă facem asta. Nici atât. Și dacă apăsăm stai la... un pic. Dacă apăsăm aici... Asta ce face? Picat-l gură. Am apăsat peste tot. Am o idee aici. Ia, bă. Și dacă eu mă bag pe aici, dacă aici nu mă lasă pentru că nu te lasă cu fier, parcă. Da, parcă așa e. Și dacă mă bag pe aici, am apăsat pe asta. Nu. Nu, dar eu sunt... Cred că trebuie să faci așa și să pui pe asta. Da, mă, trebuia să pleci pe om. Că el umbla la calculator, logica trollului. Foarte logic. Pe loc, stai pe loc. Vreau să știu. Mai era în Troll Face-ul care l-am jucat, adică Troll Face Quest 1. Era universul pe asemănător și cred că știu ce trebuie să fac.
Da, așa trebuie făcut. Cred de asta îi zice clasic, mă. Cred că de asta. Adică e un troll clasic. Da. Oh. Stai, vedeți aici pe acoperiș? Parcă e un punct alb aici lângă scaun. Da. Ia să apăs un pic. Da, Life. L-am văzut repede punctul ăla, nu mă așteptam. Nici eu. Aici ce Ia, ce vrea asta? Apple. Cum îi dăm noi un Apple? Cu siguranță nu așa. O să mai facem... Oare s-a pus pe undeva pe fața lui? Acum s-a pus. Hai că mai facem un nivel și s-a bucurat filmarea că s-ar putea să fie prea lungă. Da, Oh, super VIP. Uite o pălărie. da. Ba, da, am o idee. Oh. Și acum apăsăm pe ăsta. Nu e prea lungă, mă. Sunt sigur. Și dacă devine de 6 minute și din nou pierdem. Mor. Parcă... Uite, bă, cred că asta e cam maronie. Wow. Are logică. Cea mai mare logică. Cea mai mare logică. Asta e simplu. Stai. Nu. Nu e asta. Ia, Dacă mă Stai, ca în logica la aia de la barcă. Nu vine avionul la tine, vii tu la avion. Nu așa. știu. Parcă Trebuie... cu siguranță asta trebuia făcut. Ia bă, Nu. Ce? Am mai văzut un nivel asemănător ca ăsta. Da, cel mai așa nivel. Uite o calorie. 50 de grade. Mi-am dat seama la asta. Super mega simplu. Hai că cred că Stai. Nu e bun, nu cred. Da. Stai un pic. Mai vezi și eu unul asemănător. Stai un pic. Uite. Ceva aici. Troll. Și foarte chipeș. Hai, ne revedem. Ia. Îmi place asta, ia. Știi că dormea, știi? Și știu când oamenii vin, când îl deranjează, fac așa, pleacă de aici, măi. Hai, cred că e prea lung. Nu, stai un pic. Cred că asta e ultimul nivel, parcă, nu? Nu e ultimul, dar în fine. Ba da, asta e ultimul, bă. Ba, nu e ultimul. Stai un pic. Nu știi că trebuie să... Oh. Iată că nu e ultimul? Nu e ultimul? Cred că la... Nu. Hai, asta... O să ne revedem. Toți urlă la el. Maker. Troll. Atât a fost pentru Episodul de azi. În următorul episod o să ne revedem cu acest minunat creier ciudat. Ce trebuie să facem aici? Dar nu, hai, Stai, ce am făcut? se învârte capul. Nu le trecut. Ne revedem data viitoare. Cu acest Titanic urât.